Bună ziua și bine v-am găsit, doamnelor și domnilor. Urmăriți știri și evenimente locale. Să punem primul stop cadru din emisiunea noastră de astăzi în curtea unităților de învățământ. Cu emoții, flori, părinți, elevi și dascăli, începutul de an școlar 2008-2009 nu s-a lăsat așteptat. Capriciile toamnei au făcut ca festivitățile de deschidere să se desfășoare în acest an în sălile de sport ale școlilor pregătite să-și deschidă clasele pentru noul an de învățământ. Anul acesta, la clasa noua, sunt 8 colective de clasă care pășesc pe băncile școlii la Eudoxie Hurmuzachi. Deci cu două clase mai mult decât cei care au venit anul trecut. Am fost nevoiți în acest an școlar să facem 3 săli de clasă noi și care s-au transformat în laboratoare de informatică, care vor funcționa din acest an deasupra cantinei. Ca urmare a deficiențelor, să zicem, sau lipsei de spațiu, a deficitului de spațiu, anul acesta clasele a noua vor funcționa ca în mod tradițional celelalte clase în internat, iar clase din acestea, două sunt cele care vor funcționa în clădirea principală, respectiv clasele de istorie. Este vorba de clasa condusă de domnul profesor Hasna Vasile și clasa condusă de domnul profesor Popoviț Florin George. Celelalte 6 clase vor funcționa în internat. Mai departe, dumneavoastră, cei care ați funcționat anul trecut la noi, nu aveți toți aceleași săli de clasă. S-au produs unele modificări, respectiv la clasa 11-a F, la clasa 11-a E, la clasa 12-a A și clasele a 10-a care au venit din internat în clădirea principală. Vă rog pe toți cei care sunteți elevi la internat să aveți grijă că traficul s-a intensificat, iar intersecția noastră de pe Iacob Zadic cu calea Bucovinei nu este semaforizată. În primul rând aș vrea să vă spun bună dimineața tuturor, și elevilor, și profesorilor, și bineînțeles părinților. La început de an școlar pentru 2008-2009 vreau să vă urez succes tuturor elevilor, putere de muncă profesorilor și să auzim numai de bine. În mandatul pe care mi l-am preluat, am spus tot timpul că voi acorda mare atenție învățământului și școlilor pentru investiții și așa mai departe. Ceea ce vă pot să vă informez pe dumneavoastră, stimați profesori, este că primăria a făcut eforturi mari pentru a achita tichetele cadou. Toate școlile, grădinițele și liceile au primit în acest început de an tichetele cadou. Mai mult de atâta, vreau să vă spun că s-a achitat facturile la utilități, apă și canal la zi. Toate sunt achitate la zi. Ce vă doresc în viitor? Pe viitor să acordați atenție copiilor, elevilor și, bineînțeles, să fie calitate și nu cantitate. Un an școlar cât mai bun, note bune, Doamne ajută tuturor! Doamne ajută și vreau cu îngăduința dumneavoastră să mă retrag, fiindcă trebuie să plec și la celelalte școli. Domn director, continuați dumneavoastră festivități. Multă sănătate! Mulțumim, domnule primar! Dragi elevi, stimați părinți și profesori, începutul anului școlar ne oferă nouă, polițiștilor, plăcutul prilej de a ne afla în mijlocul dumneavoastră și de a ura celor mai mici cetățeni, precum și dascălilor lor, cât mai multe succese și realizări în procesul de învățământ. Cu toții știm cât de important sunt anii de școală, cunoștințele acumulate în această perioadă, pentru devenirea ulterioară a fiecăruia dintre noi. La școală deprindem regulile de comportament în societate, învățăm să interacționăm cu semenii noștri și deslușim primele taine ale lumii în care trăim. Iată de ce, în mediul școlar trebuie să domnească liniștea, bună înțelegere și siguranța. Pentru Poliția Română, asigurarea unui climat de ordine și siguranță în școli și în zona unităților de învățământ reprezintă o prioritate. Am luat măsuri ca în zona școlilor să fie supravegheată
ca zona școlilor să fie supravegheată de patrulele de poliție care să vegheze la siguranța copiilor și să îi sprijine dacă întâmpină dificultăți. Colaborăm îndeaproape cu directorii de școli, cu profesorii și diriginții pentru a fi informați cu privire la apariția unor stări tensionate pe care să le mediem și să le dezamorsăm din timp. Polițiștii sunt prezenți la orele de dirigenție pentru a oferi elevilor sfaturi și recomandări preventive care să-i ajute să-și protejeze bunurile și integritatea fizică. Facem tot ce ne stă în putință, asigurăm împreună cu autoritățile locale și inspectoratele școlare un nivel cât mai ridicat de siguranță și protecție celor mai mici membri ai comunității în slujba căreia ne aflăm. Bineînțeles, pentru a reuși să creăm un mediu propice procesului de învățământ, avem nevoie și de sprijinul dumneavoastră, al elevilor, părinților și profesorilor. Profit de această ocazie pentru a adresa câteva recomandări celor implicați în activitatea școlară. În primul rând, doresc să le reamintesc părinților faptul că educația, inclusiv cea rutieră, începe de acasă. Așadar, dacă nu puteți însoți copiii pe drumul către și de la școală, asigurați-vă că aceștia și-au însușit și respectă regulile de circulație, în special pe cele privind traversarea străzii. Știm că vrem să oferiți copiilor tot ce este mai bun, însă nu este cazul să îi trimiteți la școală cu telefoane mobile de ultimă generație sau cu bijuterii, pentru că astfel vă transformați copiii în ținte ale infractorilor. Tot părinților le adresăm recomandarea de a veghea asupra activității școlare și extrașcolare a copiilor lor, de a participa la ședințele cu părinții și a comunica permanent cu diriginții, astfel încât să evite intrarea copiilor sau adolescenților în anturaje dubioase. Sfaturile noastre pentru copii se referă la adoptarea unei conduite corecte pe drumurile publice, la toleranță și respect reciproc în relațiile cu colegii și profesorii, precum și la o atitudine non-violentă în cazul apariției unor conflicte. Orice neînțelegere se rezolvă prin dialog, prin comunicare, iar în cazul în care acestea nu dau roade, iar situația se agravează, trebuie anunțați de urgență profesorii sau chiar poliția. Învățătorii și diriginții, ca întotdeauna, vor prelucra cu elevii regulamentul de ordine interioară, normele PSI de protecție a muncii, reguli de educație sanitară. Până la sfârșitul săptămânii acesteia, se vor organiza lectoratele cu părinții la nivelul fiecarei clase, iar pe 22 septembrie, luni, orele 15, se va desfășura ședința cu președinții comitetelor de părinți pe clase, unde vom discuta probleme de organizare și funcționare optimă a procesului educațional. Uniforma școlară este obligatorie, conform regulamentului de ordine interioară. Am inițiat în Consiliul de Administrație și în Comitetul de Părinți pe Școală o dezbatere pe tema alegerii uniformei specifice școlii numărul 5 Bogdan Vodă. Noi am ales acum vreo 15 ani în urmă, dar dacă ne uităm în oraș, toți au cam aceeași uniformă ca noi. Bine ați venit la școală. Și pentru început, o să fiu pentru voi învățătoarea voastră. O să mă strigați, doamna învățătoare. Puteți să-mi spuneți și mamă. Am glumit. Pentru că eu trebuie să fiu la școală ca a doua voastră mamă, da? Așa vi s-a spus. Cred că o să fim buni prieteni și o să învățați foarte bine cu condiția să fiți foarte atenți la cine? La doamna învățătoare, nu? Iată că am început un nou an școlar, 2008-2009, cu emoții, cu speranțe în viitor și noi punem pe primul plan și ar trebui cu toții să înțelegem acest lucru, că educația este o prioritate într-o societate cu un standard de viață ridicat. Cum spunea un ilustru pedagog, prin educație omul poate da o măsură cât mai mare a ființei sale, astfel încât să ducă o viață echilibrată, demnă și creatoare. S-a observat, chiar astăzi auzeam un sondaj realizat la nivelul țării de către o societate din străinătate și suntem cam pe ultimul loc la
educație, în special la învățământ. Ne lăudăm noi că învățământul, că avem un învățământ de calitate, dar iată că în exterior, când ieșim, nu este compatibil cu ceea ce se învață în exterior. Mai ales că suntem în Uniunea Europeană și trebuie să fim altfel, să ne schimbăm și mentalitatea în primul rând. Cum spun în principiul care trebuie să repet de foarte multe ori. În primul rând să respecti pe cei din jurul tău, că astfel te respecti pe tine însuți. Ești pe stradă, mergi oriunde și imediat îți dai seama dacă un om este cu adevărat educat. De aceea ne mirăm de multe ori, iată că am fost în exterior, în țările din Uniunea Europeană și noi suntem în Uniunea Europeană, dar avem multe de recuperat. Și iată că există acolo respect față de cei din jur, față de, știu eu, o instituție publică și așa mai departe. În primul rând, respectul față de om. Deci căutăm nu numai informație multă, căutăm să educăm copiii, astfel încât să valorificăm personalitatea lor. Pentru că în viitor, una înveți la școală și alta faci. Sau cei care învață mai puțin reușesc mai bine în viață. Deci depinde. Fiecare să-și dezvolte capacitatea sa creatoare pe un anumit culoar. Referitor la școala numărul 5 Bogdan Vodă, avem noutăți în acest an școlar 2008-2009 și anume, programul se desfășoară dimineața, începând cu orele 8, toate clasele, cele 19 clase desfășoară activitatea dimineața. Am avut multe solicitări din partea părinților, a elevilor și chiar a cadrelor didactice. Și iată că am reușit prin o reorganizare a spațiilor școlare. Și sperăm să îmbunătățim calitatea actului educațional. Eu urez tuturor școlarilor, mai ales celor mici, care abia au pășit în unitățile școlare, deci primul pas al lor să fie de bun augur. Multă sănătate le doresc părinților, să trăiască cu emoția alături de ei, să fie întotdeauna aproape de ei. Mult succes tuturor școlarilor din municipiul Rădăuți. Dacă în săptămâna trecută v-am prezentat câteva aspecte privind proasta colaborare dintre servicii comunale și primărie, ei bine, astăzi aflăm prin vocea domnului tătar că aceste relații s-au înrăutățit. Deci în această săptămână lucrurile zic că stau mai rău decât săptămâna trecută. Vreau să informez cetățenii municipiului Rădăuți că o altă realizare al domnului primar Aurel Olăreanu este că, începând de ieri, când am primit o adresă, nu mai dorește să fac salubrizarea municipiului Rădăuți pentru că nu are credite pe 2008 pentru capitolul salubrizare la primărie și ne-a înștiințat cu adresa numărul 10412. Prin prezent, facem cunoscut că în fundamentarea bugetului pe anul 2008 nu mai sunt credite la capitolul salubrizare și, în consecință, nu mai putem înregistra eventuale facturi emise de dumneavoastră la credite bugetare angajate, deci în consecință să nu mai facem salubrizare că nu are bani. Probabil că într-o săptămână și ceva vom venea municipiul Rădăuți într-o situație groaznică cu gunoaie, mulți de gunoaie prin oraș și va fi, cum am văzut pe la televizor, în orașul Roma, Napoli, nu Roma, gunoaie la tot colțul străzii și probabil că asta își dorește domnul primar. Nu știu ce dorește domnul primar, dar am spus că noi am sesizat ieri și Garda de Mediu, am trimis adresa la Garda de Mediu ca să iei măsuri din consecință. Mâine am convocat adunarea generală a acționarilor, în care fac parte 5 consilieri și probabil că în ședința de joia viitoare în Consiliul Local se va discuta această problemă. Și vreau să vă mai informez că astăzi am semnat documentele pentru că este rea voință din partea primăriei ca să ne achite facturile pentru prestații executate. Astăzi am semnat documentele pentru dare în judecat, 4 procese avem pe iluminat public,
pe activitate de strângere a câinilor fără stăpân, întreținerii străzi și salubrizare. Ați primit această înștiințare cu data de 15 septembrie. Ce intenționați să faceți? Veți executa serviciul de salubrizare în continuare până când legea sau AGA sau Consiliul Local își vor spune părerea sau veți sista acest serviciu? La ora actuală, noi avem în derulare un contract de concesiuni în care nu scrie domnul primar că îl suspendă sau, știți, la ora actuală, practic pe noi servicii comunale nu ne-ar interesa problema că la primărie sunt la capitolul stabilizare prevederi bugetare sau nu sunt. Asta este problema primăriei. Nu este problema lui SECE servicii comunale. Și de asta am zis că noi la ora actuală încă până în ședința de Consiliul Local de joi vom continua să facem activitate de salubrizare și Consiliul Local va hotărâ joia viitoare ce va face. Dar v-am spus, noi am mai primit noi cam câte 2-3 adrese de la primărie, primim în fiecare zi. Am mai primit încă o adresă în care domnul primar motiva că nu găsește, deci motiva dezordinea din primărie care este, că nu găsește contracte, nu are evidența, situația privind evidența derulării contractului pe întreținerii străzi, că nu cunoaște fazele în care sunt contractele, dacă sunt depășite sumele, nu sunt depășite, nu știe restanțele. Deci mai avem o adresă cu această problemă în care noi am dat răspunsul domnul primar ieri că nu este problema în servicii comunale. Și totuși noi i-am pus la dispoziție niște copii după contractele care avem noi. Copiii cred că realitatea e ca în desene. Învață-i să traverseze corect. În atenția șoferilor, podul de la Vadul Vlădic este închis în acest weekend. Primăria Rădăuți ne anunță printr-un comunicat oficial că datorită lucrărilor de reabilitare ce se execută la podul peste râul Sucevița pe drumul național 2H în zona kilometru 11+606, circulația rutieră se va închide în zona podului în perioada 19-22 septembrie, ora 9. În acest sens, Primăria Municipiului Rădăuții roagă pe conducătorii auto să respecte semnalizarea rutieră provizorie și indicațiile agenților de circulație și totodată le mulțumește pentru înțelegere. Reportajul următor ne invită să luăm parte la o sărbătoare a românilor din Bucovina de Nord. Am însoțit o delegație din România la Cernăuți, unde puținii cetățeni, a căror inimă mai vibrează nostalgic pentru Bucovina Mare, au organizat sărbătoarea limba noastră, cea română. Parcă neschimbat, Cernăuțiu ne primește cu aceleași ulițe acoperite cu macadam și clădiri încărcate de istoria neamului românesc. Să facem câțiva pași printre amintirile românești de la Cernăuți alături de Mircea Irimescu. Ne aflăm pe vechiul drum care lega Bucovina de Transilvania, drumul împărătesc, primul drum de legătură europeană către apusul Europei din Bucovina. Deci este drumul spre Storojeneț, care trecea după asta la Vicov, de la Vicov la Solca, de la Solca spre Suceava și de acolo mai departe, sau varianta spre Câmpul Lung și peste munte, peste Pasul Rotunda în Transilvania. O zonă a Cernăuțului nu foarte veche, nu cea mai veche, s-a extins mult pe vremea Austriei. Aproximativ în partea dreaptă, de cum ne aflăm noi pe locul de aici, se afla fostul cimitir de molime, cum îi zicea. Era
morții se îngropau în acest cimitir dacă își pierdeau viața în epidemii. A fost ultima la 1866 foarte mare, s-au mai îngropat atunci ultima dată aici morți, după care s-a lichidat cimitirul și pe o parte a cimitirului, aproximativ grădina din dreapta și clădirea din față, s-a construit ceea ce avea să se numească Guvernământul Bucovinei. Cert este că aceasta a fost clădirea administrativă cea mai importantă de pe vremea Austriei, dacă trecem peste perioada în care Dieta Bucovinei a funcționat într-o clădire relativ modestă, s-a mutat aici, aici s-a făcut pertractarea, să zicem, unirii din 1918 cu guvernatorul Esdorf, aici s-au primit cheile orașului, aici au locuit primele autorități românești în 1918, iar în perioada interbelică aici a funcționat prefectura Cernăuțului. Cum vi se pare sărbătoarea limbii române la Cernăuți? Cea mai importantă sărbătoare românească din întreg spațiul românesc. În momentul de față, nicăieri nu e atâta tensiune și atâta miză națională ca la Cernăuți. Și o sinceritate deosebită, pentru că producțiile artistice care se prezintă, nefiind rafinate, oarecum asemănătoare originilor, ceea ce este un lucru deosebit, cel puțin pe mine mă impresionează. Și dramatismul situației creează o situație cu totul specială. Ați observat o împărțire a românilor în mai multe tabere? Da, aici din păcate asta e. Sunt pasiuni care despart oamenii, despart pe criterii politice, despart și pe probleme naționale. Se pare că există și un interes al țării vecine de a exista această dezbinare între români. Vedeți poate că ei nu văd cu ochi buni nici măcar Uniunea Europeană. Da, acum e o situație oarecum tensionată în Ucraina, pentru că sunt în pragul unei crize guvernamentale, s-au împărțit între cele două tabere, pro-europeană și pro-rusească, să spunem. Bucovina n-ar avea de jucat decât cartea europeană, dar cartea europeană o joacă în momentul de față în Ucraina naționaliștii ucraineni, care nu se comportă la nivelul standardelor europene cu românii. Instituția pe care cu onor o conduceți la Rădăuți, cum a venit astăzi aici? Am primit o invitație de la Consulatul General al României, prin care am fost invitat la Cernăuți. Și de eu am fost la toate. Am fost și la aia din 1990, care a fost cea mai emoționantă dintre toate și de neegalat când s-a defilat pe stradă spre uimirea tuturor și locuitorilor și autorităților, fără niciun fel de aprobare. Am să arăt odată că am păstrat afișul de la cea scris cu de mână și, mă rog, destul de emoționat. Autoritățile n-au protestat atunci? Nu, erau șocate, încă era Uniunea Sovietică. Nu știau cum să procedeze în așa o sfidare a Uniunii Sovietice, nu se înregistrase de la război aici. Nimeni nu știa nimic. Oamenii se uitau pe geam de sus, probabil că dezaprobau cei care erau de altă naționalitate, cei mai mulți nu înțelegeau, dar per total nu știau să facă nimic. Dar ne aflăm în piața Austria. Vreau să vă spun, această piață s-a numit Austria Platz pe timpul Austriei, piața Alexandru Ghica Vodă pe timpul României și piața Sovietică în timpul Uniunii Sovietice. Acum nu știu cum se numește, dar aș vrea să vă spun câteva vorbe despre monumentul care este în spatele nostru. Aproximativ în aceeași zonă, când s-au împlinit 100 de ani de la ocuparea Bucovinei, s-a inaugurat, între altele, pe lângă universitate, care a fost evenimentul major al momentului, și monumentul Austriei, care era aici. Era o statuie care înfățișa o femeie, localnicii îi spuneau că este Maria Tereza. În 1918 a dispărut acel monument.
În 1944 s-a pus acest monument, care este pentru soldatul sovietic eliberator. Se spune că mâna care înconjoară steagul face dovada că statuia este o combinație din piese luate de la alte statui. Mâna aia este exagerat de mare și de aici că n-ar fi autentică această statuie. Apărută încă o dată pe locul vechii statui a Austriei. În spatele acestui monument se află grădina Arboroasa. În grădina Arboroasa au existat în perioada interbelică două busturi. Un bust al lui Mihai Eminescu și un bust al fostului mare om politic român Ionel Brăteanu. Au dispărut amândouă, momentan nu mai sunt. Pe latura stângă, clădirea care începe de acolo, este fostul conservator de muzică și artă dramatică din Cernăuț. Iar în spate este clădirea judecătoriei și a închisorii, clădirea din fund, jumătate roșie, a Ciprian Porumbescu cu vestitul proces al Arboroasei. Acolo s-a ispășit partea de pedeapsă cât a fost în închisoare. Foarte multe drame s-au petrecut. Închisoarea a fost închisoare și acum este o închisoare care are 150 de ani, cred că, la Cernăuț. După o scurtă festivitate la statuia lui Mihai Eminescu, unde s-au depus coroane și gerbe de flori, manifestările dedicate limbii române au continuat la Palatul Tineretului. Au luat parte viceprimarul Constantin Galan, inspectorul general adjunct al Inspectoratului Județean al Învățământului Suceava, profesor Daniel Hrenciuc, Mircea Irimescu, președintele Societății pentru Cultură și Literatură Română în Bucovina, poetul Emil Ianoș, omul de afaceri Nicolae Preotesi și inginerul Ștefan Rotaru, precum și oficialități din Suceava, Alexandru Graur, Emil Ursu, Nicolae Barbă, Ștefan Purici și preotul Gheorghe Hostiuc. Pentru a ilustra atmosfera de la această sărbătoare, vă prezentăm câteva aspecte de la Palatul Tineretului Cernăuți. Limba română va fi pusă în dreptul ei într-o bună zi. Se va îndura Dumnezeu și de noi. La Cernăuți și în regiune, pe timpuri, nu tare îndepărtate, fiecare om avea mai multe rânduri de cămăși. Era așa zisa cămașă de ținut și cămașa de purtat. Cămașa de ținut o scotea cândva feciorul sau gospodarul la horă sau la nuntă, o împăturea și o punea în ladă, mirosea frumos a busuioc, a calapăr sau a nu știu ce, dar cu cămașa de purtat dormeai, te apăra de frig, de arșiță, de ploaie, în ea dormeai, în ea lucrai și beata cămașă îi slabea pe undeva urzeala, o mai petișai. Așa sunt la Cernăuți români de ținut și români de purtat. Românii de purtat lucrează. Nu-i vede nimeni. Românul de ținut are o funcție. Fie că e director școlar, fie că e primar. Tot anul uneltești împotriva limbii române. Împotriva României ca stat. Introduși și ucraineană, introduși și totul. Iar când vine vara, se odihnesc toți la mare pe banii statului român. Acest lucru nu pot înțelege. De ce? Dar țineți o evidență undeva, în fiecare an, care merge. Cum toți moșnegii merg la cursuri de reciclare care 30 de ani lucrează în școală. Dar uitați, oameni buni, de ce nu merg un tânăr? Toți aveți o parohie, oameni buni. De ce permiteți preoții noștri să înceapă în limba slavă vechea cânta în bisericile noastre românești? Cine înțelege limba asta pe la în satele noastre? Voi angajați preoții, sunt comitete bisericești. De ce cânti părinte limba slavonă? Noi nu înțelegem. Dacă soare eu m-aș trezi, te-aș iubi totdeauna cu gândul la tine. Dacă nimeni pe lume n-ar fi, dacă stele toate s-ar stinge, totdeauna eu te-aș iubi. Totdeauna o lacrimă ar curge, viața mea ce trăiește în ea, fără
Bine v-am găsit. Mulțumim invitației domnului Arcade Popaiț, poet și scriitor. Vine cu mare bucurie la Cernăuți. Bineînțeles, atât eu cât și dumneavoastră, întâmpinăm un disconfort prin acel de a trece vama. De multe ori, timpul de la Rădăuț la Cernăuți este mai scurt, iar timpul de așteptare la vama este mai mult. Dar sperăm cu efortul noastră și bine și ale dumneavoastră, acest lucru să nu dureze prea mult. Am dorit să vă transmit mesajul rădăuțenilor, mesaj de prietenie și colaborare pe cale artistică, culturală, sportivă, economică și, bineînțeles, să dezvoltăm cât mai mult și mediul de afacere. În felul ăsta vom antrena cât mai mult chiar și tineretul, să putem participa în diferite acțiuni, să putem păstra limba română, pentru că nu ne trebuiește translator, deși trăim în țări diferite, dar sperăm ca să fim uniți într-o singură țară, Europa. Astăzi la Cernăuți e o sărbătoare mare, cea de-a 19-a ediție a limbii noastre, cea române. Limbii vechilor cazane, cum a spus poetul. Eu sunt fericit că am posibilitatea și prilejul să mă adresez rădăuțenilor, prietenilor mei mari, actualului primar, fostului primar, tuturor celor care îmi sunt dragi. Vreau să vă spun că alături de noi este și colegul meu, președintele Societății pentru Cultură și Literatură Română, Bucovina, Mircea Iremescu, este viceprimarul, domnul Galan. Suntem vecini cu moșiile, cu pământurile, cu idealul și cu sârma ghimpată care ne desparte. Și aici nu se poate spune cât de departe suntem de ea, trece prin fiecare din noi și nu știu de ce nu rugenește și nu cade. Limba română astăzi e în haină de sărbătoare la Cernăuți. Ea a fost, este și va fi la ea acasă, dar astăzi este în scenă. Este adus un imn, o cântare ei și Dumnezeu, care și el vorbește română, ne aude, ne înțelege și va da Dumnezeu să fie totul bine. Să fim una cu țara, să fim împreună și am și o dorință. Dacă guvernele, parlamentele, președințiile vor găsi limbă comună și vor ridica această sârmă blestemată, noi români vom fi cei mai fericiți oameni din lume, fiindcă puține sunt popoarele care și frații care să-i despartă această sirmă. Doresc rădăuțenilor multă sănătate. Să vă dea Dumnezeu
să vă ocrotească de puhoi, de nevoi. Și veniți mai des prin Cernăuți, ne bucurăm de prezența dumneavoastră și credeți-ne, suntem una și aceeași români de viță veche. Și dumneavoastră, și eu, și copiii mei, și nepoții, și va da Dumnezeu, și strănepoții vor rămâne români. Două sentimente contradictorii. Unul de bucurie că ne întâlnim, că ne revedem, că totuși avem și niște realizări frumoase, raportăm la această zi ce s-a făcut ca limba română să dăinuiască pe aceste meleaguri. Și un alt sentiment de tristețe, pentru că toți suntem mai puțini, mai nepăsători, am pierdut din demnitate națională foarte mult. Nu avem un sentiment al demnității noastre. Nu cultivăm dragostea de limbă la copii, îi aruncăm prin grădinițe și școli în care să se învețe în altă limbă, nu în limba noastră, asta ne doare. Și la nimic nu putem fi uniți. S-au făcut prea multe partide, prea multe societăți, nu chiar așa de multe, cum se spune, dar fiecare este o grupare care beneficiază de ajutorul statului român din plin, dar nu se văd la lucru, stau numai pe la mare, se odihnesc pe banii contribuabililor români și alții care lucrează și care nu sunt niciodată observați, anonimi. Deci limba se ține pe acești anonimi. Și totuși, Maria Sa Țăranu, român de aici, din partea asta de Bucovina, este păstrătorul fidel al limbii române. Intelectualul se înstrăinează, căsătoriile astea mixte iar au devenit la modă și copiii nu mai vorbesc. Sunteți o națiune tolerată? Noi? Români. Deci, măta, nu ești român, că mă întreb, sunteți? Nu, în plan, legile sunt bune, de pildă, dar să știți că sunt două feluri de, două politici. Este o politică lingvistică la Kiev, una clasică, și este o politică lingvistică locală, care se bate cap în cap cu politica oficială. Deci, pe loc, pe loc avem probleme. Pe loc. Ce rezolvare vedeți în timp a situației românilor din această zonă? În plan îndepărtat. În plan îndepărtat. Dacă am cutezat și ne-am unit să cerem o autonomie culturală aici, cred că ar fi unica salvare. Și șanse ar fi? Ar fi, probabil. Și încă o șansă ar fi, s-au făcut niște stradanii cu ani în urmă, pe lângă Mitropolia Cernăuților și Bucovinei, să fie înființată un vicariat românesc sau un episcopat românesc. Și atunci preoții noștri, în colaborare cu intelectualii laici, ar mai putea cultiva și în biserică și în școală această dragoste față de limbă. Dar deocamdată nu ni se permite să avem o administrație bisericească. Deci avem 116 biserici românești, care toate țin nu de patriarhia mamă, de biserica mamă, dar de patriarhia Moscovei. Deci Imperiul Rus lucrează împotriva noastră prin biserica ortodoxă. Așa a ieșit astăzi. Cu ce ochi vede românul ucrainean, românul care locuiește în Ucraina, cu ce ochi vede Uniunea Europeană? Uniunea Europeană cred că e un nou imperiu care are acum faza de constituire, se va dezvolta, va atinge apogeul, pe urmă să decadă și asta, ca o altă formă. Nu vedem noi oarecum bine, pentru că este tendința asta de globalizare prin Uniunea Europeană. Mă tem de globalizarea asta. Deci vom pierde totul ce e a nostru și cândva ne vom întoarce la cele sfinte pe care le pierdem. Dar lipsa granițelor din Uniunea Europeană nu vă dă șansa de a vă vizita și a vă uni cu unii care sunt. Unde mă duc acolo? Eu? Ucraina nu face parte deocamdată din Uniunea Europeană. Eu trebuie să mă ocup cu vize. Dacă la face, în viitor. Noi suntem de vârsta 3, acum nu știu când va fi asta, ca să... La toată urma, ne facem datorie aici. Ne uităm la Europa ca la ceva ce ne convine. Copiii noștri sunt toți în Europa. Noi am mai rămas acasă. Se vor întoarce când va pătorni cu alte. Am sperat în miile de tineri care au făcut studii în România. Se vor întoarce acasă, se vor apuca de lucru, dar, din păcate, au umplut țările Occidentului copiii și aproape rar cine s-a întors acasă și dacă s-a întors,
se ocupă de niște lucruri, numai meseria lui nu și-o practică aici. Deci, iar limba, am dat mii de tineri care nu s-au întors și iar limba parcă este văduvă la ea acasă. Deși o vorbim, o plângem, cântăm în ea, ne spunem amarul, ne spunem bucuriile și atât. Pentru rubrica următoare rămânem la Cernăuți, unde pe 15 septembrie, în sala Teatrului Olga Kobileanska, a avut loc ședința comună a Consiliului Județean Suceava și Consiliului Regional Cernăuți, Ucraina, având drept scop comun colaborarea transfrontalieră în dezvoltarea euroregiunii Prutul de Sus. Pe parcursul ședinței comune a Consiliului Regional Cernăuți și Consiliului Județean Suceava s-au discutat probleme care sunt actuale pentru locuitorii ambelor regiuni, inclusiv dezvoltarea coridoarelor transfrontaliere de transport care trec prin Bucovina pentru a realiza potențialul de tranzit în ambele țări, asigurarea necesităților populației locale și dezvoltării social-economice ale teritoriilor de frontieră din ambele țări. Adunarea deputaților și consilierilor din două regiuni ale Ucrainei și României a fost cauzată și de dezastrul natural care s-a abătut asupra regiunii Cernăuți și județului Suceava. De aceea, la ședința comună a consiliilor, este discutată și necesitatea acțiunilor comune pentru prevenire, monitorizare și lichidarea consecințelor situațiilor excepționale de caracter natural sau tehnic în bazinele râurilor de frontieră, inclusiv și cu atragerea finanțării Uniunii Europene. De asemenea, deputații Consiliului Regional Cernăuți și Consiliul Județean Suceava au discutat despre pregătirea unei prezentări comune la Bruxelles a posibilităților euroregiunii Prutul de Sus, ca laborator al unei Europe lărgite a regiunilor și editarea unui ghid turistic comun în Bucovina. Așa după cum a precizat președintele Consiliului Județean, domnul Gheorghe Flutur, proiectul comun poate beneficia de 1 milion de euro finanțare de la Uniunea Europeană. Și am discutat o problemă care ne privește pe toți, cea din euroregiunea Prutul de Sus. Urgență. Suceava este în România și este membra a Uniunii Europene. Nordul Bucovinei este în Ucraina, nu este membra a Uniunii Europene. Interesul tuturor este ca această zonă să devină o zonă dinamică. Și am discutat 4 teme mari. Infrastructura de transport, coridorul Nord-Sud. Dacă ne uităm pe strategia de dezvoltare a coridoarelor din Uniunea Europeană, această zonă este cam uitată. A doua problemă este cea legată de prevenirea dezastrelor și modul de acțiune rapidă în caz de dezastre. Avem în vedere inundațiile și efectele lor devastatoare din ultima perioadă. Sistemul de alertă rapidă. A treia problemă care am discutat-o este lobby pe care dorim să-l facem și am convenit o zi la Bruxelles, o zi a acestei euroregiuni organizată de Consiliul Județean Suceava, Consiliul Regional Cernăuți, cu lobby la europarlamentarii români și la ceilalți europarlamentari din țările partenere. Și nu în ultimul rând, o problemă legată de ghidul turistic al Bucovinei istorice. Acest ghid turistic are ca scop promovarea turismului și operatorii de turism să intre în circuit pentru întreaga Bucovina. Deci în felul acesta punem bazele unei colaborări economice și mai puternice decât până acum. Nu putem părăsi clădirea superbă a Teatrului Olga Kobileanska fără un scurt istoric a acestui edificiu prezentat de profesor Daniel Hrenciuc. Astăzi, 15 septembrie 2008, este o zi istorică, întrucât în sala Teatrului Național Olga Kobileanska din Cernăuți s-a desfășurat lucrările ședinței comune au Consiliului Județean Suceava și respectiv Consiliului Regional, Rada Regională Cernăuți. Acest moment este istoric din mai multe puncte de vedere. Pe de o parte este prima întâlnire la nivelul celor două regiuni, Suceava și Cernăuți, ca o punte și un reper important pentru dezvoltarea relațiilor pe mai departe în cadrul unei Europe comune. Iar pe de altă parte, sigur, nu putem să ne raportăm la istorie, la o istorie care a început cu, să spunem, dezvoltarea provinciei Bucovina, constituirea structurilor sale administrative, militare, culturale, dar mai ales a apariției primului teatru național în Cernăuți. Este vorba de inițiative care apar undeva pe la începutul secolului al XIX-lea, prima trupă de teatru fiind condusă de un polonez, Filip Berda,
apoi de eforturile germanilor, chiar ale românilor, evreilor, de a-și constitui o locație proprie în care să aibă loc reprezentații teatrale. Actuala clădire a fost construită în 1904 ca un teatru de stat german. Sigur că aici au evoluat și trupe poloneze și trupe românești, dar cele mai multe dintre aceste trupe erau germane, pentru că însăși arhitectura clădirii și eforturile s-au legat de interesul și preocupările comunității germane. Odată cu unirea Bucovinei cu România la 15-28 noiembrie 1918 și instaurarea administrației românești în Bucovina, acest teatru, devenit între timp Schiller, a fost rebotezat cu numele de Vasile Alexandrii. Piesele și reprezentațiile în limba germană au încetat brusc după 1920 și atunci statuia lui Schiller, amplasată în fața Teatrului Național, a fost dusă în grădina Casei Germane din Cernăuți, iar toate piesele teatrale care s-au desfășurat au avut loc majoritar în limba română. După anexarea părții de nord a Bucovinei de către sovietici în 1940 și apoi din nou în 1945, acest teatru a devenit național, rebotezat devenind Olga Kobulanskaya. Așadar, o istorie extraordinar de zbuciumată, de tumultoasă, de complexă, care pune încă o dată în valoare destinul acestei părți a Europei centrale.